am decis să fac o serie de videoclipuri cu coafuri de vară simple. Am nevoie de un elastic, o perie în acest videoclip, agrafe simple, preferibil să se potrivească culoarea părului, dacă nu este neapărat necesar. Acest burețel, fixativ, avem nevoie de destul de mult fixativ, un piaptăn din acesta cu virgulă coadă. Părul meu ar trebui să îl fi spălat, de aceea am decis să fac acest tip de coafură. Aici am făcut această porțiune și îl piaptăn în față, cum vedeți, și apoi încerc să învârt bucățică cu bucățică și folosesc ambele degete. Cum vedeți aici, încerc să-l așez, apoi aplic o agrafă, încerc să o pun în zigzag, nu dreaptă, să o împing în interior și fac această procedură cât mai în interior posibil, să nu se vadă lateralele la agrafă. Aici fac a doua porțiune, fac același lucru, cu degetele mă ajut să învârt această secțiune de păr. Cum vă spuneam, ar trebui să mă fi spălat pe păr, de aceea eu prefer să fac aceste coafuri în aceste tipuri de zile, pentru că folosesc destul de mult fixativ și atunci în seara aceea trebuie să mă spăl neapărat pe cap și atunci când părul nu este atât de curat, îmi fac acești torcioni, așa se numește în italiană, nu știu în românește cum se spune, și da, mă simt, nu știu, ușoară, comodă, mai ales în aceste timpuri, căci afară avem 40 de grade sau mai mult, depinde în ce țară locuim fiecare. Cum vedeți, termin această parte, tot așa le învârt, aplic agrafa. Unde este șuvițele mai subțiri, avem riscul mai mare să se vadă agrafa, cum aici se vede puțin, și urmează să fac cealaltă parte. Tot așa, fac aceste secțiuni. Vreau să vă specific, coafurile nu sunt perfecte pentru că, cum vedeți, poate vă dați seama, eu mă uit în dispozitiv, în camera telefonului, nu în oglindă, și atunci nu pot să le fac perfect. Apoi, în al doilea rând, intenția mea este să nu le fac perfecte, pentru că ceea ce vreau eu să fac pe canalul meu este să vă fiu de folos 100%. Vreau să fac tunsori și coafuri și alte chestii să vă fiu de folos, să puteți să le faceți și voi acasă. Eu zilnic mă coafez, acum mai puțin că este cald și cam de obicei mi-l prind, dar de obicei cam aranjez tot timpul și persoanele îmi spun: vai, cum ți-ai făcut părul, poate faci videoclipuri, mai ales cunoștințele, să putem să facem și noi acasă. Este ceea ce fac. Deci, persoanele care sunt de meseria mea, profesioniste, frizerițe, coafeze, să se abțină. Nu este vorba de meseria noastră făcută profesional, este hai să ne facem părul singure și să fim aranjate. Deci, cum vedeți, pot să mi las și așa desprins, dar videoclipul meu este să-mi prind tot părul sus astăzi, așa că îl piaptăn tot sus, cum vedeți, apoi îl leg într-o coadă, așa, da, îl leg cât de bine într-o coadă, cum vedeți, acele secțiuni, porțiuni de păr separate nu sunt perfecte, cum nici noi oamenii nu suntem perfecți. Am prins părul și cu acest burețel îmi fac un coc. Îl prind cu acea capsă
Și apoi încerc să despart părul pe toată porțiunea burețelului, să ascund burețelul. Vreau să vă spun că părul meu este destul de scurt. Dacă aveți un păr mediu sau lung, vă iasă un coc mult mai frumos, mai plin, mai bogat. Aici vă arăt agrafele care puteți să le folosiți, modelele de agrafe, care puteți să le folosiți pentru a fixa cocul. Eu prind cu această agrafă simplă partea de jos și apoi am acest model de agrafă, mie mi este mai comod și le voi poziționa împrejur la coc, partea la atacatura capului, nu știu cum să vă zic, și cocul în sine. Așa, am pus agrafa aceea simplă și acum fixăm bine, foarte bine părul. Este foarte important acest lucru, căci așa ne durează această coafură toată ziua, vă garantez eu. Apoi, cu acele agrafe, eu încerc să prind și părul și burețelul de capul meu, dacă așa se poate spune. Cred că aici vedeți destul de bine procedura. Repet, aici m-am chinuit puțin, nu știu de ce, nu reușeam să aplic această agrafă. Ceva era blocat, așa, și sus și partea de jos. Cu cât aveți părul mai scurt, cu atât este bine să aplicați mult mai mult de acest gen de agrafe, căci așa sunteți sigure că vă ține toată ziua. Dacă aveți părul mai lung, nu vă trebuie mai mult de 4, dar să fie destul de lungi și groase acele agrafe. Cum vedeți, așa arată finalul. Cocul meu nu este chiar mare pentru că, v-am repetat, am părul cam scurt. Apoi, cum că nu-mi place că se vede așa prea gol acolo, am folosit acest batic sau puteți folosi o eșarfă, depinde ce aveți în casă sau ce vă place. Și aici am încercat să vă arăt câteva modele cum putem să ne prindem acest batic sau fular, eșarfă, ce puneți. Cum o să vă placă mai mult. Și în acest caz putem să ne distrăm, adică să facem mai multe variante, cum vedeți, în sus să leg așa cu nod, apoi să-l poziționez jos sau am mai multe variante. Aici încerc să vă arăt altfel cum putem să-l prindem. Aici vedeam care parte este mai lungă, mai scurtă, să reușesc să fac acea fundiță practic din colțurile baticului și îmi place mai mult varianta aceasta, așa, dar am decis să o las în partea cealaltă. Mi se părea că acolo se potrivește mai bine. Cam asta este. Finisăm iară cu un pic mai mult de fixativ și cam atâta este coafura mea. Și cum că trebuie să ies, am decis să vă arăt și parfumul cu care m-am dat în acel moment. Am decis Perfect Marc Jacobs, îl ador și se potrivește și cu îmbrăcămintea mea la culoare. Este superb! Zi minunată tuturor! Pa, pa!